Există momente în istoria unei producții de televiziune care marchează o schimbare subtilă, dar decisivă a tonului și a direcției sale narrative. Serialul Las Fierbinți a fost întotdeauna o comedie plasată într-un spațiu rural plin de culori, personaje caricaturale și situații exagerate, dar în același timp încărcate de realități sociale recognoscibile. Însă, apariția subiectului chipului, o temă aparent străină de universul comic, introduce un strat de mister și interogații existențiale ce transformă dinamica poveștii. Când comedia se întâlnește cu fantezia și cu simbolurile, rezultatul este un univers mai dens, mai complex, care poate fi privit atât ca divertisment cât și ca o alegorie a lumii contemporane. Ceea ce frapează la această schimbare de perspectivă este modul în care regizorii și scenariștii reușesc să strecoare în mijlocul unor gaguri clasice despre alcool, bani sau iubiri neîmpărtășite, un element care trimite la teme globale despre control, identitate și destin. Chipul, în acest context, devine mai mult decât un simplu obiect de tehnologie sau o glumă locală, el devine un simbol al felului în care individul din satul Fierbinți se raportează la modernitate și la puterea invizibilă a unui sistem care pare să-l depășească. Unul dintre cele mai interesante momente este acela în care personajele discută despre chip fără a înțelege exact ce este sau ce face. Pentru Gianni, chipul este o oportunitate de a se lăuda că a descoperit ceva ce nici Bucureștiul nu are. Pentru Bobiță, totul se reduce la bani, la posibilitatea de a scoate un profit dintr-o situație bizară. Pentru Celentano, discuția se transformă într-o serie de divagații halucinante despre comploturi și forțe oculte. Astfel, fiecare personaj proiectează asupra chipului propriile anxietăți și dorințe, ceea ce transformă acest obiect într-o oglindă a psihologiei colective. Dacă ne gândim la evoluția serialului, putem observa că Las Fierbinți a mizat mereu pe contrastul dintre mic și mare, dintre satul aparent încremenit în timp și realitatea globală care își face loc chiar și în colțurile cele mai izolate. Chipul este doar ultima formă a acestui contrast, dar poate cea mai elocventă. Într-o scenă care poate fi privită atât ca farsă, cât și ca moment de reflexie, Gianni ajunge să creadă că, odată implantat cu chip, va deveni un lider, un fel de erou cu puteri deosebite. În realitate, tot ce face este să-și creeze probleme, să intre în conflict cu ceilalți și să se lase purtat de iluzii. Această secvență privită cu atenție nu este doar o glumă pe seama credulității lui Gianni, ci și un comentariu subtil asupra felului în care oamenii simpli pot fi manipulați de promisiuni tehnologice pe care nu le înțeleg. În același timp, serialul păstrează tonul său familiar, făcând ca fiecare moment de tensiune să fie imediat relaxat de o poantă sau o reacție absurdă. Un exemplu este modul în care Bobiță, în timp ce încearcă să speculeze totul, ajunge să fie ridiculizat de ceilalți, pentru că planurile lui nu au niciodată o bază solidă. Din această perspectivă, episodul chipului poate fi citit ca o satiră la adresa tranziției românești, unde orice nouă invenție sau zvon devine rapid pretext pentru confuzie, frică și afaceri de doi bani. Ceea ce este remarcabil este felul în care spectatorul se poate recunoaște în aceste reacții. Deși povestea are loc într-un sat fictiv, multe dintre discuțiile despre chip seamănă cu dezbaterile reale pe care oamenii le poartă atunci când se confruntă cu noutăți tehnologice sau sociale. De la telefoane inteligente la sisteme de supraveghere, totul este întâmpinat cu o combinație de fascinație și teamă.
Serialul reușește să concentreze această dualitate într-un cadru simplu, dar eficient. Privind mai atent la modul în care este construit conflictul, observăm că tensiunea nu vine din chipul în sine, ci din modul în care oamenii reacționează la el. Aici se află cheia reușitei narrative. Chipul nu este altceva decât un catalizator al comportamentului, un obiect neutru care devine periculos doar prin prisma interpretărilor și proiecțiilor. Această idee este susținută de dinamica dintre personaje, care ajung să se suspecteze unul pe altul, să inventeze scenarii apocaliptice sau să creadă în salvări miraculoase. Din punct de vedere regizoral, introducerea acestui element schimbă și ritmul scenelor. Dacă până atunci accentul era pus pe glume rapide și pe schimburi verbale colorate, acum există și momente de suspans, de liniște încărcată, de priviri care sugerează că ceva mai mare se petrece dincolo de cuvinte. Această schimbare de ton nu anulează comedia, ci o completează, o face mai densă, mai capabilă să surprindă realitatea complexă în care trăim. Comparativ cu alte episoade sau teme din serial, chipul are o greutate mai mare pentru că trimite direct la ideea de destin. Dacă până atunci destinul personajelor părea determinat de alcool, sărăcie sau ghinion, acum există impresia că o forță invizibilă le controlează viața. Această percepție schimbă regulile jocului, pentru că oamenii din Fierbinți nu mai sunt doar victimele propriei neputințe, ci și ale unui mecanism exterior. Această interpretare face ca povestea să capete valențe aproape filosofice. Îți pui întrebări despre cât de liber ești cu adevărat, despre cât de mult contează voința proprie atunci când există mereu un sistem mai mare care te depășește. În același timp, comedia diluează gravitatea acestor întrebări, transformându-le în subiect de glume și ironii. Asta este poate cea mai mare realizare a serialului, capacitatea de a vorbi despre teme serioase, fără să piardă caracterul popular și accesibil. Dacă privim din perspectiva cinematografică, introducerea chipului aduce și o schimbare vizuală. Cadrele devin uneori mai întunecate, filmarea accentuează expresiile fețelor, iar montajul lasă spațiu pentru reacții și ezitări. Este o strategie care amintește de filmele de mister, dar care rămâne totuși fidelă esteticului de comedie rurală. Această combinație creează o atmosferă unică, un amestec de ridicol și neliniște, care ține privitorul conectat. Dincolo de analiza formală, există și dimensiunea personală pe care o poți simți în fața acestor episoade. Pentru mulți spectatori, Satul Fierbinți este un spațiu al nostalgiei, al amintirilor despre copilăria petrecută la bunici sau despre poveștile auzite în sate similare. Apariția chipului sparge această imagine idilică și o aduce în prezent, obligându-te să accepți că lumea rurală nu este izolată, ci parte integrantă a globalizării. Această ruptură între trecut și prezent poate genera atât râs cât și melancolie. În fine, dacă ar fi să rezumăm impactul acestei teme, am putea spune că Las Fierbinți reușește prin chip să-și regândească propria identitate. Serialul nu mai este doar o comedie despre bețivi, afaceri mărunte și povești de dragoste naive, ci devine și o parabolă despre felul în care omul simplu înfruntă necunoscutul. Chipul este cheia destinului nu pentru că ar avea puteri magice, ci pentru că obligă personajele și spectatorii să-și confrunte propriile frici și întrebări. Este dovada că, dincolo de râs, există întotdeauna loc pentru reflexie și că un serial de comedie poate să spună adevăruri mai profunde decât multe drame asumate.
Această combinație de haz și neliniște face din Las Fierbinți nu doar un succes popular, ci și un fenomen cultural care merită analizat cu atenție.